Bună ziua, dragii mei, sunt Arotela cu o nouă etalare pentru lună plină, eclipsa de lună plină, evenimente, eliberări și ceva nou care urmează să se declanșeze în această perioadă. Pot să fie toate cele trei mesaje legate sau pot să fie situații separate. N-am făcut aseară și nici acum două zile și nici înainte pentru că, dragii mei, mă ocupam un proiect de salvarea unui câine care a fost lovit de mașină în fața mea și mă implic în chestia asta. N-am avut Facebook ca să pun pe pagina mea de Facebook pentru cei puțini care știu pagina mea de artist. Am trimis pe lista cea mică de WhatsApp pe care o am, dar... Din păcate, destul de puțin se implică în ajutorul pe care ar trebui să-l manifestăm pentru cei mai mici decât noi, animăluțe, păsări, în fine. Acest cățeluș a avut deja două operații făcute, nu ieri, alaltă ieri, față-spate, trei tije, ca să poată să meargă și din acest motiv nu am putut să mă ocup de etalări. Acum fac timp și urmează să mă duc să văd ce face cățelușul. Poate reușesc totuși să fac un video să vedem în care să vă arăt prin ce a trecut acest cățeluș pe care am botezat-o Nera. Acum, dragii mei, ați avut deja în față trei grupuri, da? De pietricele. Hai să zicem primul, da? Că așa încep eu, da? De la dreapta la stânga, că așa este în cultura noastră. Acesta ar fi numărul 1. Această piatră se vede suficient de bine? Eu nu-mi dau seama, da? Grupul acesta n-am cum să-l iau, da? Ametist, da? De 5 pietricele, ametist. Și acest cristal alb. Vă alegeți. Unul, eu zic maxim 2, că altfel faceți tot un talmeș-balmeș. Dar acum ne concentrăm pe voi, nu pe altcineva. Pe voi. Vă puneți deoparte... Vă puneți pauză, vă alegeți, eu pun deoparte opțiunile și o să o auziți în fundal pe murița mea sfărăind. Dar, dragii mei, nu, revin un pic, revin, vă rog, încă, n-am început. Un mesaj colectiv. Evenimente în viața voastră, la nivel colectiv, împărăteasa. Unele femei divine se trezesc la această nevoie de a manifesta abundență, valoare, stimă personală, generozitate, dragoste necondiționată, dar condiționată și necondiționată. Spun așa pentru că nu pot să ofer dragoste necondiționată, adică oricui și oricum. Dragostea există într-adevăr, conceptul este foarte complicat, complex și subtil. Iertarea și dragostea se manifestă, dar asta nu înseamnă că trebuie să îngăduiți sau să îngăduim oricui anumite manifestări toxice, da? Clar, punct. Period. Cum zic în, da, englezii. Period. Dragoste, iertare, dar de la distanță, da, într-o energie înaltă pentru cei care eventual sunt toxici. La capătul setului de cărți au apărut îndrăgostiții. Îndrăgostiții care, în acest concept, în acest moment, pentru colectiv, acum e mesajul colectiv, pentru colectiv, da? Îndrăgostiți înseamnă dorința de a manifesta echilibru. Da? Și varianta masculină și varianta feminină în echilibru 6. Este un 3 și un 6, interesant, da? 3. Probabil că până acum v-ați zbătut, ați încercat să acționați. Oricine ascultă, pot să fie și bărbați care începă să își doresc femeia divină, își doresc să manifeste o energie feminină înaltă în preajma lor și în ei înșiși. Da? Avem 6. 6 care în 2 se împarte, da? Da? Împărțit la 2 înseamnă 3, exact împărăteasa. Și mi se pare fantastic, da? Manifestarea acestui echilibru în noi, în voi. Și manifestându-l ne atragem eventual personaje înalte sau, în fine, care să străduie ca și noi să manifeste varianta cea mai bună. Așa simt că ar fi mai potrivit să explic aceste cărți. Deci manifestarea unui echilibru interior sub ghidaj divin. Și acest echilibru interior se...
manifestă în această perioadă printr-o energie feminină. În spate trebuie să lăsăm regretele, dorința de a... Regina de pute uneori este foarte masculină, este o regină într-adevăr, dar poate fi masculină. Ori lăsăm în spate oameni care au încercat să cucerească și n-au fost suficient de... prin acest vale de spade, de profunzi în comunicare, au potențial, au un potențial, ori unul a avut un potențial creativ, energetic mai mare decât celălalt, ori o fi fost diferență de, nu neapărat de, ba da, de evoluție. Evoluție spirituală, că vorbim de spiritualitate aici, da? Unul a fost mai profund, celălalt mai puțin. Interesant că nu prea se uită, nu se uită unul la celălalt. Unul vorbește și se uită în altă parte. Probabil ați avut de-a face cu un personaj care a încercat să vă cucerească, v-a lăsat pe unii dintre voi în lacrimi, v-a abandonat. Poate i-a fost dor, poate i-a fost dor, ok? Poate vouă vă este dor de acest personaj și conștientizați unii dintre voi, că a fost o ocazie de vindecare, de creștere spirituală, avem și steaua. Dar nu s-a comunicat corect, da? După cum vedeți în aceste de cărți, valetul se uită în altă parte, vorbește una, dar se uită în altă parte. Și interesant că și regina de bâte se uită în altă parte. Se uită în altă parte și se uită spre această floare. Interesant, avem aici flori în spatele împărătesei. Se uită de ca și când își dorește să înflorească, să manifeste abundența, varianta sa, cea mai bună, nu? E o regină și urmează împărăteasa. Da? Chiar dacă știe, e conștientă că trebuie să lase în urmă niște situații neplăcute. Acum, magicianul, dorința de a manifesta ce am zis mai devreme. Că toate acestea le lăsați voi în urmă și vreți, repet, să le manifestați sau exprimat într-o formă sau alta la nivel personal, variază. Acum, tot pentru colectiv, ceva nou. Ceva nou apare, a apărut 5D. Monede de pietre invers. Ia, stai tu așa frumos aici? Ia, cum să fac eu? Că acesta nu vrea să se desfășoare. Așa, 5 de pământ invers. Asta e bine. Pentru că dacă ați așteptat, avem un 5 aici, da? Dacă ați așteptat, ați plâns, ați regretat după cineva care n-a fost tocmai corect, poate să fi fost manipulator, poate să fie avut ceva aspecte în gemeni. N-am nimic cu geminii, sunt tare simpatici. Dar uneori aspecte care țin de Mercur, de casa a treia, de anumite trigoane, quadraturi care se fac pe casa geminilor, neplăcute, pot să creeze dintr-o anumită persoană o persoană manipulatoare. Orice zodie poate să fie așa. Este o tendință negativă a acestei zodii și, dragii mei, repet, n-am nimic cu zodia aceasta, orice zodie are varianta sa negativă și varianta sa pozitivă. Să nu mai spuneți că cu tare zodie, nu știu cum, toxică, asta e experiența voastră personală. Noi trebuie din experiențele noastre personale să creștem ca această împărăteasă și să manifestăm echilibru, da? Echilibru. Acum, alt mesaj. Ce urmează? Urmează să ieșiți din însingurare. 5 de pământ este o persoană care este singură, așteaptă printr-un portal, probabil portalurile care au fost în ultima vreme au declanșat ceva. Și încet, încet se iese din această însingurare, așteptare, poate la râul acela e de lacrimi, lipsă de comunicare, n-ai îl ține în mână, nu îl are la gură, da? Nu comunică. Cineva nu a comunicat cu voi, vă ci storyteller, eremitul, cu alte cuvinte, cel care povestește uite, și Bela Roza sau diavolul, da? Cel care povestește, cum am văzut mai devreme, valetul de spade vorbește, dar inconsistent. Asta pentru că este accentuată varianta negativă prin acest diavol. Iar 6 de monede, știți bine că 6 de monede înseamnă, ar trebui să fie echilibru, reciprocitate, ceva nu a fost reciproc sau în fine nu s-a oferit, nu a fost în echilibru. Da? Nu a fost în echilibru în această situație. Și acum, dacă aceste situații au fost, da? Au fost, punct, point. 5, nu, uite, eu am zis 5, dar interesant, dacă am citit 5, rămâne 5. 5 înseamnă schimbare, dar e de fapt 7, este de fapt 7. Mesajul? Rămâne, pentru că știm bine că sunt ghidaje, da? Rămâne așa cum l-am spus.
Oricum, ieșiți din așteptare pentru că și 7 de monede înseamnă așteptare. E o atitudine precaută. Merg, mă odihnesc sau merg mai departe. Ieșiți din așteptare, ieșiți din starea de oboseală pentru că vă programați această creștere. Sau v-ați programat-o și începe să se manifeste. Eu zic că e fain. Deja am vorbit 10 minute. Hai să pun cărțile la loc. Și ia uite, 6 de cupe. A fost o situație cu un suflet pereche pentru unii dintre voi sau manifestând această variantă feminină divină, vă atrage sufletul pereche. Pun deoparte cărțile, dragii mei. Da? Și vorbesc acum așa. Vorbesc despre numărul 1. Hai să vedem. Numărul 1. Evenimente prin care trece cei care... Trece numărul 1, sau mai bine zis, trec cei care au ales numărul 1. Evenimente în această perioadă. O să auziți pe Murița sfărăind, dar sper să nu vă atragă la somn, da? Să nu vă atragă la somn. O dată, de două ori și de trei ori. Ok. Ok. Tăiem și cărțile, ca așa îmi place. Ups! Și îmi place mie să le tai. Asta vreau să vină și asta vreau să vină. Patru de băte. Ai zis că evenimente care vor să vină. Ok. Patru de băte. O bucurie. Acasă, cu prietenii. După ce aveți niște conflicte sau pentru această bucurie trebuie să vă luptați. 5. 5 este numărul anului 2021 și îl încheiați cu o oarecare stabilitate. Ar fi frumos. Ar fi excelent. Conflicte în legătură cu o situație foarte ambiguă, niște chestiuni care țin de necunoscut, de secrete. Regina de spade, 8 de spade. După cum vedeți, în imagine aveți un cuplu, da? Se vorbește că e acasă, că e cu prietenii acest 4 de băte, că este într-o prietenie sau posibilă prietenie. Variază de la om la om. Însă, a fost nevoia de comunicare. Cineva, unul dintre voi, de-aia apar și conflictele 5 de băte. Unul dintre voi și-a dorit foarte mult comunicare. A fost și distanță posibil cu 8 de băte. Dar s-a dorit comunicare emoțională, însă și inspirantă cu 8 de băte și profundă cu regina de spade. Și clară, sinceră. Însă, unul dintre voi... Și repet, poate să fie membru al familiei. Nu vă gândiți doar la chestiuni amoroase. Vedeți unde se așează acest mesaj. Unul dintre voi, voi și încă cineva, unul dintre voi a fost oarecum într-o programare mentală. Asta e cartea programărilor mentale. Într-un ciclu din care este obligat să iasă. Este obligat să iasă. Un ciclu în care manifestă un blocaj mental și din cauza acestui blocaj mental nu vorbește. Și pare secretos. Poate că aici este secretul. Secretul este că nu găsește soluții. La o situație pe care unul dintre voi o găsește rezolvabilă. Regina de spade găsește soluții. Hai vino să găsim, hai să discutăm și găsim soluțiile. Însă, cealaltă persoană ține tăcere, încearcă să creeze, nu neapărat special, dar să pună un vol peste eventual o atitudine ori obsedantă, ori înfricoșată în legătură cu această nevoie de comunicare. Ești din cauza aceasta s-au manifestat 5 de băte, conflictele, și se manifestă. Haideți să vedem. Cum clarificăm acest 4 de băte? Clarificăm 4 de băte pentru numărul 1. O dată, de două ori, de trei ori. Șapte de băte, roata norocului, cavalerul de monede. Deci, se poate schimba atmosfera, atmosfera aceea de conflict despre care am vorbit mai devreme. 7 de băte e o atitudine defensivă uneori.
Cineva încearcă, unul dintre voi încearcă să se lupte, să protejeze o poziție pe care o are pentru că este teamă să intre în schimbare, pentru că după 7 înseamnă 8. 8 aduce schimbare pe care l-am văzut mai devreme, da? Și este accentuat și de roata norocului, care sugerează schimbare de energie, da? Este o întâlnire karmică între voi și cineva. Sau dacă nu e întâlnire karmică, dacă este acasă, legătura, poate să fie și acasă situația, este o situație în care acasă vă toți să zbateți, să rezolvați ceva, dar trebuie să schimbați abordarea. Cavalerul de monede, să nu mai fiți nici defensivi, nici bătăioși, pentru că această carte e variabilă, ci să fiți un pic mai pământeni în abordare, mai planificați, da? Diferența între cavalerul de monede și șapte de băte este mare, da? Aici, în șapte de băte, personajul stă și creează granițe personale. De ce trebuie să creezi tot timpul granițe personale și să te zbați când poți să schimbi energia și să mergi mai departe, chiar dacă mergi încet, da? Să construiești ceva. Ia uite, și să manifesti. Urmează. Extraordinar. Îndrăgostiți. Să manifesti echilibru, să ia uite și asul de bâte. Puteți să inițiați ceva. Ori într-o nouă direcție, da? Ia uite, la capătul setului de cărți, valetul de monede. Confirmă necesitatea de a pune cărămidă într-o nouă direcție cu asul și cu magicianul. E clar o nouă direcție. Mergeți cu răbdare, cu încredere într-o nouă direcție care va aduce echilibru, îndrăgostiții, și în care puteți să vă reconstruiți viața sau ceva din acest, unde se întâmplă această manifestare, patru de monede. Da? Dacă se aude gălăgie, probabil că sunt vecinii. Eu între timp nu mai sunt acolo unde făceam de obicei înregistrările. S-a pierdut o ocazie, interesant. Regele de spade, am vorbit mai devreme de regina de spade, acum apare regele de spade. Ia uite. Da, cineva a vrut să ofere dragostea, dar celălalt a fost blocat. A fost blocat și n-a putut să manifeste victoria. Da? Regele de spade poate a fost prea rațional în fața dragostei, poate prea defensiv și s-a pierdut ocazia, s-a plâns, dar se poate reconstrui sau, dacă nu vreți, pentru că alegerea voastră este pur și simplu reconstrucția voastră personală. Reconstrucția voastră personală. Hai să vedem de ce ar trebui să vă eliberați în această perioadă sau de ce ați reușit să vă eliberați. Numărul 1. Odată. De două ori, de ce se eliberează? Trei ori, numărul 1. De ce se eliberează numărul 1? O dată, de două ori, de trei ori. Ia uite, asul de bâte. Asul de bâte. O să-l clarificăm. La capătul setului de cărți. Asul de bâte a apărut și aici, la evenimente. La capătul setului de cărți aveți iar 5 de bâte conflictul, 9 de bâte blocajele. Regina de bâte a fost invers, interesant. Și regina de spade. Deci, unul a dorit adevărul, a dorit exprimarea, regina de spade, vedeți? Vedeți? Regina de spade, da? Pe care am văzut-o mai devreme. Da? Unul dintre voi nu a exprimat emoțional valetul de cupe invers, a încercat să fie 8 de cupe invers, să fie detașat emoțional și a încercat să raționeze o situație și eventual să o abordeze doar, să o abordeze unul dintre voi, doar strict sexual. E un as de bâte, este o atracție, dar pe care cineva, unul dintre voi, nu a înțeles-o. A crezut că este doar o atracție fizică, dar se pare că a fost mai mult, pentru că am văzut și asul de cupe, da? A fost mai mult. Există și potențial la nivel mental. Am văzut regele de spade și regina de spade, dar, din niște motive, ceva nu s-a înțeles. Și din cauza că nu s-a înțeles, au apărut blocajele 9 de bâte. 8, nu, 9, scuzați-mă, 5 de bâte, iar conflictul interior. În legătură cu acest cavalerul de bâte, în legătură cu această atracție, cavalerul de bâte e foarte iute și
este ghidat de impulsurile sale fizice, sexuale. Da? Deci, acest as de bâte, asta a manifestat. Hai să vedem cum se manifestă eliberarea. O dată, de două ori, de trei ori. Pentru că eliberare înseamnă și transformare, dragii mei, da? Înseamnă și transformare. Astea alunecă foarte mult cărțile, dar las că le prind eu. Patru de spade. Împăratul. Și îndrăgostiții iar. Cavalerul de spade. Deci. Așa este. Da. Cinci de spade, șapte de spade, cavalerul de spade și îndrăgostiții. Și patru de spade. Iar, am zis, e o chestiune de mental. Unul dintre voi s-a păcălit. Și zic dintre voi pentru că văd iar îndrăgostiții, care au apărut și mai devreme și la mesajul colectiv și la mesajul pe care l-am citit mai devreme, da? Evenimente în această perioadă, da? Sau ce aduce nou, parcă așa era, ce aduce nou, da? Noul încă există, dar trebuie schimbată abordarea, da? Trebuie schimbată. Că am văzut roata norocului mai devreme. Acum, da? Cinci de spade înseamnă jocuri mentale, conflicte mentale, da? Sau invidioși. Șapte de spade, în general, înseamnă strategii mentale sau minciuni sau fuga de, eu știu, de o anumită realitate. Tendința de a comunica nesincer. Cavalerul de spade, în acest context, cu cinci și cu șapte în preajmă, iar tendința de a comunica prea iute, prea impulsiv și nesincer, da. Și aici este, trebuie echilibrată situația. Echilibru. Ce alegeți? Alegeți voi sau ei să manifestați aceste cărți în acest azi de bute, în acest început, da? În acest început. Sau alegeți să manifestați echilibru, împăratul, și patru de spade. Analiză, dar analiză corectă, da? Analiză corectă, mentală, meditați un pic la... Interesant, a văzut mai devreme împărăteasa. Cum puteți să manifestați varianta voastră cea mai înaltă în acest context? Context, cum puteți în acest as de bâte, acest nou început, ce-o fi fost? Atracție față de cineva, un proiect, o idee, da? Să nu vă păcăliți, să nu fiți impulsivi, să nu fugiți de aceste lucruri. Asta înseamnă cele trei cărți. Acum aveți de ales pentru că apar îndrăgostiții. Evident că poate să fie o chestiune și în dragoste, dar nu e obligatoriu, da? Și cum manifestați această eliberare? Eliberați-vă de cărțile negative și manifestați echilibru. Aveți 2 de 4 aici, da? 4 și 4. Și avem și aici 4, da? Ca să manifestați echilibru. Da, este într-o relație de la suflet la suflet, 2 de cupe. O relație care a adus multă suferință. Uite, apare și moartea și 10 de spade. Din cauza acestor abordări. După 2 de cupe urmează ce? 7 de monede pe care le-am văzut la etalarea colectivă. Ieșirea din această așteptare și manifestarea 8 de bâte. Cu încredere a unei comunicări inspirante. Aveți un as de bâte și asta poate să aducă multe chestiuni dacă este abordat corect. De-aia zic că eliberarea ține de o anumită abordare, da? De o anumită abordare. Acum, hai să vedem. Pentru numărul 1. O situație, am spus. Deci am început cu o situație nouă și acum o situație în această perioadă. Luna plină, o dată. De două. Uf, ia uite, magicianul. Iar nevoia de a manifesta, am văzut mai devreme, la toate am văzut aș și magicien. Și inițierea, valetul de spirale, inițierea, inițiativa de spirale înseamnă de bâte. Ce vrea să se arate? Ha.
A apărut regele de spirale invers. Mai devreme am văzut regina de spirale invers. Sunteți într-o situație, s-ați trăit o situație în care unul dintre voi, zic unul pentru că rămâne de văzut unde sunteți, unul dintre voi nu a fost, nu și-a exprimat focul, energia în varianta sa cea mai bună, corectă. Adică ori a fost prea cuceritor, ori n-a avut încredere. Deci, magicianul. O situație. Trebuie să manifestați ceva nou. Trebuie să manifestați ceva nou. Este lună plină. Această manifestare probabil că o pregătiți în gând măcar pentru luna nouă sau eu știu când. Ce apare? 10 de pământ. Chestiune care ține de abundență, de finanțe, rata norocului. Hai să vedem. O situație. O situație. 6 de spade. Trebuie să vă eliberați, să călătoriți sau să vă eliberați mental. Să vă eliberați mental de ceva. Da. Trebuie să alegeți. Manifestați reciprocitate și bucurie cu 6 de monede și 3 de cupe sau, pentru că 2 de spade înseamnă alegeri, sau manifestați, uitați, regrete și lacrimi, uitați, și consum de energie, 10 de bâte, 5 de monede, 9 de spade. Da? Sunt două posibilități. Ori stați în regrete și în așteptare și în această apăsare energetică, ori manifestați reciprocitate și bucurie. Sau echilibru. Voi știți dacă ați oferit. Dacă voi ați oferit și ei n-au oferit, vă găsiți echilibru în altă parte, în preajma prietenilor, prin hobby-urile pe care le aveți. Hai să mai vedem. O dată, clarificăm 6 de spade de 2 ori, de 3 ori. 6 de spade. De-abia am vorbit la numărul 1. 6 de spade. Cavalerul de spade pe care l-am văzut mai devreme, împăratul, 8 de spade aceste. Ah, le-am văzut pe toate mai devreme, da? Regina de pământ. Nu, de spade. Și separarea. La capătul setului de cărți ce avem? Cavalerul de spirale, da? Corsarul, piratul, cuceritorul, eventual în afara casei, în afara casei, casa avem 64 de băte, în afara casei. Iar apare îndrăgostiția, nu știu câte oară când a apărut îndrăgostiții, Merlin, zero, dorința de a începe ceva nou, dar ceva vă blochează în această alegere a unei noi relații, a unei noi direcții. Cavalerul de spirale ține de încredere. De încredere. Ce simt? Este clar o separare. Cu acest turn, este clar o separare. Cineva își caută un nou drum. Nouă de pământ. Are acest, a luat acest, sau vă pregătiți, Doamne ajută, să luați acest as de bâte, da? Care apare la eliberare, să abordați eventual situația altfel. Să abordați situația altfel. Chiar dacă lăsați în urmă o fundație, un cuib cu un împărat sau cu un personaj care poate a avut doar viziune, dar n-a acționat, a stat într-un mental, 8 de spade, într-o programare.
Nu a comunicat, s-a concentrat, interesant, s-a concentrat doar pe sine și mai puțin pe relație. Cineva, o doamnă, își urmează calea. Am văzut și marea, și am văzut și împărăteasa, da? O doamnă, sau nu neapărat doamnă, un personaj înțelept, regina de spade, un personaj înțelept manifestă transformare cu acest suflet. Suflet, de fapt, e psihe, e fluture, da? Fluturile reprezintă psihe și am zis bine, suflet. Manifestă transformarea sufletului său printr-o separare. Acum vede lucrurile altfel, da? Are altfel, o altă viziune, are o altă viziune și vrea să-și urmeze calea. 9 de monede, să fie independentă. Dacă această regină a fost în preajma acestui împărat, s-a considerat oarecum blocată mental din cauza unei încăpățânări, eventual, sau unei tendințe poate prea materiale. Și acest împărat trebuia să se transforme. Rămâne de văzut în cât timp se transformă, dar, și zic împărat, posibil să fie bărbat, pentru că sunt două energii masculine. Două energii masculine și împăratul e destul de încăpățânat, da? Poate prea tradițional. O viziune tradițională, vizionarul, o viziune tradițională, un fel de a comunica poate prea restrictiv. Asta a creat o situație în care energia feminină sau persoana intuitivă sau doritoare de a se transforma și de a crește spiritual s-a simțit oarecum blocată. Dar acest personaj, regina de spade, zic regină, vorbesc în termeni de tarot, asta e, n-am cum să să ocolesc acest limbaj, da? Personajul acesta, interesant, puteți să fiți, da? Voi, să ziceți, gata, a fost o relație de lungă durată, a fost ceva interesant, am învățat foarte multe, da? Dar, te sărut și mi-au la revedere, îmi văd de drumul meu. Cu sau fără elefant, adică pot să merg și singură, n-am nevoie de companion dacă acest companion poate să fie prea strict. Ceva se dărâmă. Pentru că împăratul construiește imperii. Aici apare un turn. Turnul ține de un imperiu, da? Este o formă de a... E o construcție, nu? Ceva trebuie dărâmat ca să se manifeste reconstrucția sau să vă găsiți independența. Da? Acasă. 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 4, 4. Iar avem 4, 4. Da? 4, 4. Iar apar îndrăgostiții. Poate un vânt de libertate vă atrage. Poate voi știți ce înseamnă acest îndrăgostiți pentru voi. Poate să vă simțiți atrași de altcineva. Sau ei. Sau simțiți că e nevoie să vă echilibrați, cum am zis în mesajul colectiv. Sau vreți să construiți altceva. Vreți să construiți altceva. Cam atât. Deja am vorbit 33 de minute. Sper că v-a plăcut. O să mai facem etalări, evident. Deocamdată strâng cărțile și mă pregătesc pentru numărul următor. Okidoki. Cei care ați ales acest grup de pietricele, ametist, da? Ametist. Hai să vedem, dragii mei, să curăț cărțile. Interesant ce ați ales, vă știți? Puteți vă trimit să ascultați etalarea pe care am făcut-o la începutul anului sau la sfârșitul anului trecut despre acest an, marcat de numărul 5. Niște schimbări s-au produs foarte mari, niște schimbări din punct de vedere spiritual. Hai să vedem. Vreau să-mi curăț și cărțile. Sunt curăț și cărțile. Poate că pentru unii dintre voi, alt mesaj, asta până amestec eu cărțile, acest violet contează. Ce înseamnă violet? Chakra a șaptea. Legătura cu divinitatea este mai presus de orice. Este fain, este super. Asta eu vă susțin în această direcție pentru că și eu caut același lucru. Rămâne de văzut, totuși. Ce vor arăta cărțile în această perioadă?
Haideți să începem altfel, în altă ordine. Curăscați-le pentru numărul 2. Okay. De ce trebuie să vă eliberați în această perioadă? Numărul 2. De ce trebuie să vă eliberați? O dată. Sau de ce urmează? De ce v-ați eliberat? Vedeți. O dată. De 2 ori. De 3 ori. Dai cărțile. Iar măsuță mică și aici măsuță mică. Mai. De ce trebuie să... Op, două cărți au vrut să vină? Cavalerul de monede și 3 de bâte. E o situație la distanță, care vă aduce suferință. Asta așa am simțit când am văzut cartea. Vă aduce suferință. Bine, eu prefer să folosesc aceste cărți negre pentru eliberări. 3 de bâte înseamnă de obicei distanță. Ați sperat că vine cineva și n-a mai venit eventual. Da. Interesant că următoarea carte ar fi 7 de monede. Da? 7 de monede. Ați sperat că vine, 7 de monede stă în așteptare, da? E frumos că asta înseamnă, de fapt, eliberarea. Nu mai așteptați. Nu mai sperați că vine, lăsați, că să înțelegem care probleme. Eventual are o soție, are o mamă, regina de monede, are nevoie să-și găsească echilibru financiar, e dezamăgit din cauze, o trei de cupe. Îi aduc eu compasiune acestui personaj care este dezamăgit într-o relație cu mama, eventual cu soția sau soțul, evident că poate să fie și invers, sau cu un personaj materialist, sau poate că unii sunteți chiar voi care trebuie să vă detașați această tendință. Vă construiți greu, cavalerul de monede poate să fie de construcție, să vorbească despre construcția voastră personală. Vă construiți greu dacă stați să îi așteptați pe toți, eventual, și dacă stați doar în speranțe fără să vă implicați. Iar poate ați avut unii dintre voi, e o chestiune în viața voastră, o regină de monede, soție, sau mamă, sau poate să fie și soț, sau, pentru că pentru mine asta înseamnă regina de monede, soțul sau soția. Și regele la fel. Sau dorința de a vă găsi echilibru financiar după o dezamăgire. Posibil aveți nevoie de altceva. Hai să mai clarificăm. O dată. De 2 ori. De 3 ori. Opa, magicianul. Cavalerul de cupe. Wow. Regele de monede. Am zis regele și regina. Posibil cineva ați avut de-a face cu un personaj căsătorit care v-a adus multe nopți, v-a pus pe gânduri și ziua și noaptea. A încercat să comunice romantic magicianul. A încercat să manifeste la un moment dat un pic de romantism, dar a fost implicat eventual, că am văzut regele și regina, da? Într-o altă relație. Și în acest motiv lucrurile par a fi, da? Manipulatoare. Poate voi ați încercat să comunicați emoțional și ei n-au fost deschiși către această emoție. Văd că totuși regele de monede privește într-o altă direcție, înspre 9 de spade. Da, are probleme acest. Da, are probleme. Ok, și schimbați energia. 8 de monede. Intrați în transformarea voastră personală. Da. Construiți-vă pe voi. Asta înseamnă. Simt că posibil pentru unii dintre voi acest personaj care nu dă atenție nici la dragoste, cavalerul de cupe, nici la alt fel de a manifesta, interesant, văd o mandală. Are niște ochelari. Vede lucrurile doar prin prisma, interesant, ochelari de cal, doar prin prisma finanțelor. Pentru că văd multe cărți marcate de monede. Monede și spade. Și aici este problema.
acestui personaj, dacă este un personaj. Dacă sunteți voi, dragii mei, aici trebuie să schimbați voi. Când nu mai dați atenție la dragoste, la emoții, la romantism, nu mai puteți manifesta în spate. Da? Nu puteți manifesta ceva nou, nu puteți să manifestați vindecarea voastră emoțională, cât timp vă concentrați doar pe gânduri și pe stabilitatea falsă. Stabilitate, zic falsă pentru că e o iluzie. Stabilitatea o găsim în noi, nu prin bani pe care îi facem, da? Interesant că la capătul setului de cărți aveți 10 de cupe. Puteți să fiți fericiți altfel. Puteți să fiți fericiți altfel. Eu cred că în cazul în care eu te împărăteasa și împăratul și împărăteasa, 4 de monede, soarele, wow, vă puteți, uai, ce frumos, vă puteți găsi echilibru, este în zona necunoscutului, vă puteți găsi echilibru, 4 de monede, da? Perechea divină, cu acest personaj sau fără acest personaj, cu alt personaj, pentru că variază, da? Vă puteți găsi echilibru și fericirea dacă situația este abordată altfel, dar, evident, dacă depinde de voi, faceți ce depinde de voi, dacă depinde de ei, eliberați-vă și concentrați-vă pe problemele voastre, dragii mei. Cum să fac eu să se vadă totuși ce am avut aici? Hop! Ca să-mi aduc eu aminte ce am zis mai devreme. Așa. Da. În principiu. Să vedem dacă reapar. Ok. Doki. Ok, doki. Așa. Deci, se poate fericire. Dar trebuie să fiți amândoi la același nivel. Hai să vedem, curăț cărțile, da? Hai să vedem pentru numărul 2. Pentru numărul 2. O situație în această perioadă. O situație în această perioadă. O dată. De două ori. De trei ori. O situație în această perioadă. Opa! Aici este. În această perioadă, da. Sunteți lăsați, am zis mai devreme, dacă aveți de-a face cu acest rege de monede, care are probleme de cuplu, eventual, are probleme financiare, are probleme de sănătate, da? Încercați să abordați lucrurile altfel, pentru că până acum nu s-a manifestat ce? Vindecare emoțională. Deci, problemele care sunt în cuplu, în viața voastră sau în viața lor, sau în relație cu acest personaj, că poate nu e soțul vostru, da? Poate soțul altuia. Aceste probleme sunt din cauza că unul este prea ancorat în materialitate. Prea ancorat. Prea ancorat în materialitate. Interesant că apare 5. Și aici este. Trebuie să iasă din frig, din probleme. Cineva nu vede. Ia uitați, vedeți că nu vede. Nu vede lucrurile. Are al treilea ochi blocat. Nu vede lucrurile. Are dureri de cap. Din cauza că se gândește prea mult, 9 de spade. Acum, care e legătură cu această situație? Că n-are legătură, voi știți, pentru că etalarea e colectivă și variază mesajul de la om la om. Oricum, în această perioadă aveți o senzație de abandon. Simțiți că cineva v-a abandonat sau aveți probleme, sper că n-aveți voi probleme de sănătate. Sau trebuie să vă reconsiderați, să schimbați ceva la nivel spiritual. V-ați îndepărtat poate prea mult, nu mai aveți credință sau ați crezut, cum am văzut mai devreme, ați așteptat și ați crezut că vine cineva și trebuie să credeți și să așteptați altceva, să vă concentrați, mai bine zis, pe creșterea voastră spirituală, nu pe așteptarea altor persoane. Da? La capătul setului de cărți, judecate, ia uite, trebuie să renașteți, să ieșiți din blocaje.
Există potențial. Posibil cineva vrea să vină să vă ofere ceva special, o bucurie, un dar. Dar au fost blocaje, cred, din cauza că ați așteptat. Ia uite, împăratul. Ați așteptat. Trebuie să vă găsiți echilibru. Da? Sau ați așteptat acest împărat, acest bărbat sau o femeie, repet, foarte ancorat în materialitate. 4 și 5. Deci trebuie să renașteți. Hai să mai clarific. Hai să clarificăm. O dată. De două ori. De trei ori. Și de ce am zis? Simt că totuși e altcineva care vreau să vă ofere ceva deosebit. Am văzut regele de băte care pentru mine uneori e foarte creativ. Cinci înseamnă creativitate. Probabil creativitatea v-a fost afectată în relație cu această situație, că e acasă, că sunt prieteni, că este un personaj care vă e drag, vă e în sufletul vostru și acela are responsabilități, are familie, are un job important și se concentrează prea mult pe bani, pe construcția respectivă, da? Și v-a lăsat în fric și în ceață, da? Variază. Hai să vedem. Odată, clarificăm 5 de monede de două ori. De 3, 8. Uf! Ah, ce frumos! Soarele, dragii mei, vine ceva frumos, ia uite. Ah, am văzut și asul de spade. Aveți victorie. Aveți victorie, ceva deosebit se va întâmpla. Eu îl pun deoparte pentru că a vrut să sară, da? Trebuie să alegeți. Trebuie să alegeți să mergeți înspre destinul vostru, da? Și înspre adevăr. Cine nu comunică cu voi, ok, treaba lor. Cine nu vrea să fie în adevăr și în creștere spirituală, că totuși aveți ametistul, da? Treaba lor. Voi concentrați-vă pe creșterea voastră. Ia, ce apare. Dacă au fost blocaje, gata. Le puneți capăt. Ceva se termină între voi, da. Situația asta, cum este explicată? Am zis, blocajele acestea le-am discutat mai devreme la lucruri de care trebuie să vă eliberați. Poate sunt separate, poate nu sunt separate. Eu simt că nu sunt musai separate, dar dacă cineva v-a creat această senzație de abandon din cauza încăpățânării lor, ei, de fapt, au creat și blocajele în relație. Puneți capăt acestor blocaje. Gata, terminați. Pentru că ei trebuie să se transforme. Și până nu se transformă, voi s-ar putea să rămâneți blocați, blocate în prea multe gânduri față de această situație. E o situație acasă, legată de bani, ori de casa cuiva. Nu, trebuie să mergeți. Trei de bâte. Trebuie să mergeți, să sperați, să mergeți într-o nouă direcție. Care ar fi direcția? Ia uite ce frumos, interesant. La capătul setului de cărți, trei de cupe. 8 de cupe, valetul de bâte și soarele reapare. În primul rând, trebuie să vă reconstruiți pe voi, da? Cu soarele, 3 de monede și valetul de bâte, de monede, pardon, trebuie să vă reconstruiți pe voi. Vă și steaua. Să vă vindecați, eventual, de personajul care nu și-a arătat emoțiile. Da. Poate cineva, pentru unii dintre voi, vine de la un drum să vă ofere ceva, o bucurie. Important este ca voi să vă bucurați, măi. Aici este. Voi trebuie să vă bucurați, să vă eliberați de cei care nu se implică. Eventual, 8 de cupe, să mergeți către 9 de cupe, să vă regăsiți dragostea față de voi. Posibil cineva vrea să vă facă un dar, care se exprime bucuria pe care o simte față de voi, sau darul acesta vă va aduce bucurie, poate acesta să fie și copilul cuiva, copilul cuiva al vostru, dacă aveți copii, să vă facă un dar, să vă facă o bucurie și să ieșiți. Bucurați-vă de lucrurile mici, bucurați-vă ca să puteți să ieșiți din această atmosferă. Interesant.
Dacă a fost un trei de cupe, că am vorbit de cineva care e căsătorit și e o persoană independentă, eliberați-vă, eliberați-vă, mergeți, construiți-vă soarele vostru, creșterea voastră, ia uite, creșterea voastră spirituală, că vorbim de spiritualitate, reconstrucția templului vostru interior. Ei să rămână uitându-se la voi cum vă reconstruiți, da? Că am văzut și judecata. Ei se vor uita. Valetul de spade. Se vor uita și vor vedea cum creșteți, cum vă vindecați, da? Dacă ei n-au putut să comunice, treaba lor. Este o persoană independentă și o persoană implicată într-un cuplu. Acum. Curăț cărțile. Ceva nou. O situație nouă în această perioadă de lună plină, eclipsă de lună plină. Eclipsa de lună plină, lună plină, o situație nouă. Marea preoteasă este conectarea la intuiție, asul de monede. Începeți ceva nou, un proiect, ciufi. Intuiți că ceva nou se poate manifesta în această perioadă sau, ia uite, justiția, wow, ce carte puternică. Why? Am vrut să scot încă o carte. Justiția și lumea. Puneți capăt unei situații. Ori cu personajul căsătorit, ori cu un contract. Încheiați un contract ca să începeți să vă găsiți independența. Interesant, nouă de monede. Cineva vrea să iasă dintr-o. Poate că veți auzi despre acest lucru, despre divorțul cuiva. Ori, dacă există o persoană căsătorită, puneți capăt acestui capitol, dacă ei rămân ancorați în ce am zis mai devreme și vă vedeți de drumul vostru, doamnelor. Da? Vedeți? Da? Vă vedeți de drumul vostru. Doamnelor, domnilor, cine o să fie? Da? Lăsați fundația. A spus o fundație să-și o construiască singuri. Da? Mergeți înspre nouă direcție. Ha. Lumea, justiția. Puteți să mergeți într-un nou capitol în care vă echilibrați viața, vă faceți justiție, vă transformați. Ia uite, magicianul la capătul setului de cărți. Vai, ce cărți puternice! Da? Ieșiți în 8 de spade. Ia uite, ia regele de monede. Personajul acesta care este prea... Vă și totuși soarele. Care simte fericire în preajma voastră, dar este foarte precaut și prea ancorat pe... Pe o viață comună, dacă ați stat în aceste gânduri față de acest personaj, manifestați ceva nou. Sau poate ei manifestă. Hai să vedem. Ia, clarificăm. Odată. Clarificăm justiția, lumea și nouă de monede. Odată de două ori. De trei ori. Tăiem. Da? Tăiem. Iar în măsuță mică, și aici în măsuță mică, tot timpul în măsuță mici. Da, doi de spirale, doi de bâte, adică, cavalerul de spade, puterea. Patru de spirale. Interesante cărți. La capătul setului de cărți apare soarele. Măi, este o situație care se va manifesta. Se va manifesta, începe într-un fel sau altul. Este o schimbare de capitol, da? Cu această lume. Oricineva vine de la distanță, cineva care, despre care nu știți, a fost foarte precaut, a stat ca într-o hibernare. V-a urmărit eventual, a scos din când în când capul. Dar simțim multă fericire. Multă încredere. Între
voi și ei. Justiția reprezintă totuși o situație de cuplu, manifestat sau nemanifestat. Posibil pentru unii să vină cineva de la drum și să încerce să explice, interesant ce vor și drăgostiții, să încerce să explice eventual. Interesant este și fericire și suferință. Suferință că nu poate să stea cu voi. Probabil din cauza distanței. Probabil că unul a zis, iar unul este independent, celălalt este într-un cuplu. Acum, nu este obligatoriu să fie acest personaj. Acesta poate să fie un personaj aici să vorbim despre o altă persoană. Însă. Veți trăi și veți vedea, evident. Eu acum doar citesc niște cărți, energii, care se vor manifesta oarecum, nu oarecum, destul de diferit la fiecare dintre voi. Doi de băte. Trebuie să alegeți. Oricine va alege, ori voi alegeți. Conform viziunii pe care o veți primi, cavalerul de spade. Veți avea o viziune și va trebui să alegeți conform ei. Ce înseamnă această viziune? Ține de o stabilitate în casă. Sau de o stabilitate, de conceptul de stabilitate care vă dă putere. Aveți puterea să vă reconectați la un interior al vostru care vă dă echilibru. Dacă unii dintre voi mai cineva visează la voi. Cineva visează la voi cu cavalerul de spirale și cavalerul de cupe. Cineva visează și șapte de cupe. Cineva visează la voi. Posibil ei să trebuiască să aleagă între această viziune pe care o au, că puteți să fiți fericiți împreună. Viziune pe care o manifestă prin Regina de Monede, într-un fel artistic. Pictează, ia uite, cineva pictează. Sau poate să facă altă formă de artă. Interesant. Dar există în acest context, în această poveste, energie nouă, cineva trebuie să aleagă. Că sunteți voi care trebuie să alegeți această viziune în care vă găsiți echilibru într-un alt loc, vă găsiți o altă casă în care puteți să creați, să visați, să manifestați lucruri noi. Chestiunea, uite, marele preot care ține spiritualitatea, am vorbit de la început, da? Să nu vă mai simțiți abandonați, să vă găsiți voi echilibru în voi, împăratul. Și speranța și dragostiții. Și în momentul în care voi vă găsiți o nouă casă, în care puteți să creați, în care puteți să fiți conectați la spiritualitate, în care sunteți bine, da? Apare de la drum, apare iar personaj, împăratul și trei de spirale, iar de la drum, un personaj care e îndrăgostit de voi, care v-a ales, care vă este potrivit. Ori, personajul despre care am vorbit își va schimba abordarea. Ar fi frumos. Dar, veți trăi și veți vedea. Dacă, știți, când vorbim de împărați, de regi, de regine, nu este doar o singură persoană în viața noastră care poate să se manifeste sub aceste energii, da? Aici, în acest set de cărți, împăratul apare într-o altă vibrație. Bine, și cărțile sunt un pic altfel, dar ceva se schimbă în sufletul unei persoane, a voastră, sau schimbarea din sufletul vostru aduce schimbarea personajului cu care a trebuit să fiți împreună și îl veți manifesta, clar. Dar această manifestare, uitați ce frumos, această manifestare ține de creativitatea voastră, de felul în care aveți viziune, da?
Cu alte cuvinte, simt că trebuie să îndrăzniți să visați. Când alegeți, să alegeți în direcția cea mai îndrăzneață și cea mai frumoasă, da? Că începe cu doi de bâte. Și interesant să nu uit, uite, mi-aduc aminte, aici văd. Eliberarea de energie pe care am descris-o mai devreme aduce, poate să aducă un 10 de cupe, da? Îndrăgostiții sau o fericire, da? Ia uite cu cine. Împăratul și împărăteasa. Și soarele, ia uite. Și nebunul, un nou început. Și să se lase în spate regina de monede. Persoana karmică. Că e soție sau mamă sau un partener materialist care nu vede lucrurile dintre perspectivă spirituală pentru că ați ales 5 și ametist. Da? Ceva se întâmplă. Urmează. Probabil că veți simți pentru că apare, tot apar îndrăgostițe și îmi place să vorbesc în curând. O să simțiți mai bine mai la începutul anului următor. Da. Da. Cam atât deocamdată. Sper că v-ați găsit mesajele, da? Eu o să strâng cărțile și, dragii mei, mă pregătesc pentru numărul următor. Mai auziți din când în când pe Mura Sfărăind, sper că nu v-a deranjat și nu vă deranjează, că n-are de ce să vă deranjeze. Cei care ați ales numărul 3. Hai să vedem. Cei care ați ales numărul 3. Ați ales un cristal alb. Albul pentru mine acum ține de vindecare, ține de lumină, ține de sinceritate, de transparență. Sper ca toate aceste atribute să le manifestați în perioada următoare. Hai să vedem de ce trebuie să vă eliberați. Numărul 3. De ce trebuie să vă eliberați în această perioadă? O dată, de două ori, de trei. Uf, ce vrea să iasă? 4 de cupe. O ocazie pe care ați pierdut-o. Niște regrete, o nostalgie, 9 de cupe în relație cu un personaj care va duce multă suferință. Suferință, nu vreau să zic, iau, interesant. De fapt, e bucurie și suferință. 9 de cupe este persoană. Și 3 de cupe, da, e un personaj. Și justiția. Și justiția. Da. Justiția care are în spate 6 de spade și ce? Acum, este o oportunitate pe care poate ați pierdut-o. Hai să vedem. Tai cărțile. O dată, două ori, de trei ori. O nostalgie, o tristețe. 4, interesant, 4 de bâte. 4 de cupe și 4 de bâte. 7 de cupe, interesant. Dacă sunteți într-o legătură stabilă, într-o relație, sunteți între tendința ori a visa, ori a pierde o oportunitate. Uite, 4 de spade, mai câți de 4, 4, 4, 4. Iar o energie destul de fixă. Trebuie să schimbați, eliberați-vă de acest 4, pentru că, uite, vă aduce multă suferință, 10 de spade. Diavolul. E o situație toxică, o stagnare, de care trebuie să vă vindecați. E o stagnare, pentru că 4, în general, stă pe loc. Și poate aveți o situație plictisitoare acasă. Și apare cineva sau un vis, o oportunitate sau cineva care vă arată că se poate și altfel, că puteți visa, că ar fi frumos și altfel, dar poate analizați prea mult această situație.
din cauza că o analizați, intrați în 10 de spade, încheiați acest ciclu. Încheiați acest ciclu și hai să vedem. Explicăm. De 2 ori. De 3 ori. Da, vă consumați cu 10 de bute, vă consumați într-o situație. Posibil acasă? Sau într-un cuplu? Sau într-un cuplu? Ia să vedem câteva explicații. 10 de cupe. 8 de cupe. Ce asta? Valetul de cupe invers. Îndrăgostiți. Iar apar și la voi apar îndrăgostiți și regina de cupe. Asta e. Cred că sunteți voi. Deși e posibil să fiți cealaltă persoană. Dar cred că sunteți voi care nu arătați cât de fericiți sunteți. Că visați la cineva. 7 de cupe și 10 de cupe. Nu arătați, analizați eventual prea mult și nu arătați. 8 de cupe și valetul de cupe invers. 8 de cupe se detașează emoțional, valetul de cupe invers nu arată. Și aici apar îndrăgostiți. Da, posibil să fiți îndrăgostiți de cineva, de o regină de cupe, de un personaj foarte emoțional. Care vă creează o stabilitate, altfel de stabilitate decât cea cu care v-ați obișnuit. Însă, trebuie să alegeți să exprimați regina de cupă, exprimă emoțiile. Și aici este eliberarea. Eliberați-vă de hiperanaliză, de tendința de a fi prea nostalgici, prea depresiv, prea plictisiți în nu știu ce relații mai aveți voi, tendința de a nu exprima valetul de cupe și 8 de cupe, de a nu exprima. Poate și alegeți greu cu îndrăgostiți. Eliberați-vă de lucrurile astea ca să se poată manifesta regina de cupe. Și ce faceți? Puteți? E o tăcere între voi și cineva, eremitul. În momentul în care puneți capăt acestei tăceri, puteți să mergeți, poate să fie și distanță între voi și cineva, dar dacă vă eliberați de tăceri și de aceste tendințe despre care am mai zis, puteți să mergeți faetonul către destinul vostru. Iar. 2 de monede și regele de monede. Trebuie să alegeți. Într-o falsă stabilitate și destinul vostru. Și destinul vostru. Hai să le pun pe acestea aici. În principiu să le vedem. Ups! No problem. Acum. Hai să vedem, dragii mei, ce care ați ales numărul 3. O situație în această perioadă. O situație în această perioadă. Deci ia pachetelor lungi, da, asta e. Asta e. O situație în această perioadă. Da. O situație în această perioadă pentru numărul 3. O situație în această perioadă pentru numărul 3. O situație în această perioadă pentru numărul 3. O dată. De două și tai cărțile. De trei ori. Uite, o situație, 2 de cupe, vorbind despre un suflet pereche, colaborarea cu cineva, un prieten, de suflet măcar. Opa, ce frumos, magicianul! Vai, ce frumos! În această perioadă puteți să mai... Ia, să vedeți, trebuie, ați putea să manifestați întâlnirea cu flacăra geamănă, că aveți 4 de bâte, la care majoritatea visați cu nostalgie, dar nu acționați. În așa fel încât să-i atrageți. Poate nu v-ați întâlnit, dar aveți posibilitatea să-i manifestați în această perioadă, da? Unii deja i-ați manifestat. Posibil să fie cineva cu marcaj în marcaj în zodia Geminilor. Opa, ia uite, am mai tras o carte, am furat. Ia uite, asul de cupe. Pui, dar ce cărți. Situația în această perioadă. Aici este. Exprimarea, cum a zis mai devreme, exprimați dragostea. Dragostea a venit, ia uite, dragostea aici. Dragostea este în preajma voastră. Depinde de voi.
Cum materializați valetul de monede? Cum schimbați energia? Ia uite, din trei de spade. Stați și suferiți că e distanță, că raționați sau nu raționați, că aveți de-a face cu alt mental. Nu, schimbați abordarea sau materializați. Trebuie să vă întâlniți, să comunicați cu cineva. Așa ar trebui, să vă întâlniți și să comunicați. Hai să și clarificăm. Ce frumos, magicianul, îndrăgostiți și asul de cupe. Posibil, marcaj puternic în apă, am văzut și mai devreme, dar aici trebuie să vă eliberați de dezamăgire. Dacă s-a întâmplat ceva neplăcut între voi și cineva, manifestați echilibru prin vindecare. Exprimați dragostea și se echilibrează situația. Dacă nu voi, ceilalți. Pentru că unii sunteți expresivi, alții mai puțin expresivi, da? Hai să vedem, clarificăm. Iar apare. E o întâlnire care vă doriți în secret. Oricum, personaj foarte misterios cu marcaj, zic marcaj, neapărat zodie. Marcaj puternic în pești, drac, scorpion. Dar vă doriți. Ar trebui să schimbați energia. Vă faceți griji. Vă faceți griji. Cum să comunicați cu ei? Că vă consumă. Eventual distanța. Nevoia de a vă tempera, de a vă vindeca, de a vă echilibra. Personajul acesta vă echilibrează emoțional. Dar, iar, aveți tendința, unul dintre voi, să fiți mai închiși în voi. Ia uite, regina de cupe. Aici este, trebuie să vă echilibrați cupele. Nu se poate numai unul să ofere și celălalt să primească. Voi știți în ce poziție sunteți cei care ascultați. Deci am văzut regina de cupe, da? Unul oferă, celălalt stă și așteaptă. Nu, trebuie să se echilibreze, trebuie și celălalt cât de puțin. La început mai puțin, pe urmă mai mult, mai mult, mai mult. Aici este. Posibil din cauza unei distanțe să nu se ofere, dar n-are legătură, dragii mei. Vorbim de comunicare emoțională totuși, da? Posibil pentru unii acest valet de monede să reprezinte o situație în stare incipientă, da? O poveste de dragoste sau o prietenie sau chiar întâlnirea cu sufletul pe ureche, flacăra, geamănă, într-o stare incipientă. E o întâlnire karmică. Care v-a pus pe gânduri, v-a creat mult stres. Repet, poate să fie distanța, poate să fie felul în care celălalt comunică și celălalt nu comunică și 8 de pute înseamnă comunicare și 9 de spade reprezintă non-comunicare, de fapt, din cauza stresului. Unul posibil să fie, cum ați zis mai devreme, și e vorba de voi totuși, eliberarea voastră. Unul este mai expresiv, celălalt este tensionat din punct de vedere mental. Și din cauza aceasta apare epuizarea. Ambilor, da, 10 de pute. Unul vrea implicare, altul vrea detașare. Și atunci, cum se echilibrează situația? Nu. Situația se echilibrează exprimând dragostea. Acum? Ia uite, regele și regina de cupe. Deci sunteți, puteți să fiți, dar nu vă priviți față în față. Ia uitați cum stau. Normal trebuia să fie invers, da? Ca să fiți față în față. Simțiți, unul dintre voi simte și nu arată, celălalt simte și arată. Iată. Aici este comunicare, trebuie să se comunice. Se vină de la distanță, eventual să se manifeste inițierea. Și împăcarea, posibil. Vedeți și voi. Acum, am scos o grămadă de cărți. Asta pentru că la capătul setului de cărți se manifestă, ia uite, blocaj. Blocaj. O atitudine defensivă. Poate unul dintre voi vă concentrați prea mult pe muncă. Când celălalt are nevoie de comunicare. Comunicarea este foarte importantă. Foarte importantă în orice relație, inclusiv, dar nu doar, ci și la muncă, domnule, dacă nu comunici ce atribuții are celălalt, care e contractul, ce se face, ce are, cum să meargă lucrurile bine. Și în dragoste, și în familie, da? Și în familie, în general, da? În general, zic, mamele, soțiile, ele fac curățenie, mâncare, la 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 la. Și ceilalți așteaptă, în general, da? Dacă nu vă învățați copiii să facă și ei mâncare curată, să-și facă ordine în cameră, cum să se manifeste echilibru și în viața lor viitoare, dar și în viața voastră prezentă? Da, zic, și atunci trebuie să spunem, măi copii, uite, strângeți lucruri, da? E un exemplu, v-am dat un exemplu de comunicare și acasă.
Curăț cărțile. Situație nouă în această perioadă. Pentru numărul 3. O dată. De două ori și trec cărțile. De trei ori. Ups! Faetonul! O, drăguț! Faetonul! Încerca să manifestați ceva, o victorie. Poate chiar o călătorie. Iar apar îndrăgostiții. Hai să vedem să tăiem. O dată, de două ori, de trei ori. Situație nouă în această perioadă. Iau de lună. Că tot avem eclipsă de lună. Interesant, am avut, na, aseară. Trei de spade aici este. Lăsați, vă eliberați, tot fur. Ar fi trebuit doar o singură carte, dar fur. Așa, frumos. Mergeți înspre dragoste necondiționată. Dacă ați avut frici cu trei de spade și luna, frici din punct de vedere emoțional, s-ar putea, ce am zis mai devreme, să fi fost referitor la voi. Dar, ceva nou. Se va manifesta. Ia uitați ce frumos, da? Gaia împărăteasa. Ce am vorbit mai devreme la mesajul colectiv. Creșteți din punct de vedere energetic. Încercați să manifestați varianta voastră cea mai frumoasă, cea mai generoasă. Da? Gaia reprezintă Venus, frumoasă, generoasă. Ieșiți din fricile. Poate mama voastră, poate ceva legat de frica emoțională s-a manifestat până acum. Eliberați-vă, 8 de cupe. Eliberați-vă de frici, de fricile emoționale, de dezamăgirile, de cei care v-au manipulat din punct de vedere emoțional. Hai să vedem. Clarificăm. Clarificăm această lună, trei de spade, 8 de cupe și Gaia. O dată, de două ori. De trei ori. Și te încărțile. Ceva nou se întâmplă în această perioadă. Opt de monede. Moartea. Împăratul și împărăteasa, interesant, după o separare. Wow! Diavolul! Opa! Bella Rosa! Temperanța, dar e bine că a apărut temperanța. Temperanța anulează diavolul every time, anytime, forever. Temperanța care în general înseamnă conexiunea cu spiritualitatea. Am văzut și mai devreme, dacă nu, uite, dacă caut aici în cărți, este prezentă, da? Ia uite aici, temperanța. Echilibru emoțional, creșterea spirituală. Vindecarea emoțională. Regina de monede. Iar apare. Seamănă un pic. Probabil că ați vrut să luați numărul 2 unii dintre voi sau puteți să ascultați. Apar cărți care au apărut și la numărul. Deși am amestecat cărțile. Da? Aveți niște probleme acasă, unii dintre voi. Niște lupte acasă, eventual. Și din cauza acestor, la capătul setului de cărți, 10 de monede, 2 de spirale și regele de cupe. Ah, ce frumos! V-ați închis sufletul în fața dragostei și a unui nou potențial. Ia uite, ați închis sufletul. Pentru că vă pune acest suflet să alegeți. Acest suflet, am zis, sufletul vostru vă pune să alegeți, nu situația. Interesant cum a venit channeling-ul, da? Pentru că sufletul vă pune să alegeți, nu situația. Între o problemă acasă, da? Care sunteți destul de, vă cam luptați, da? Cam stați pe locul spânzuratul. Și sunteți obligați să alegeți între a vă deschide sufletul în fața unei noi oportunități cu potențial de lungă durată. Poate să fie și oportunitate financiară, poate să fie și dragoste. Pentru că văd asul de monede și Gaia, da? O creștere. Singuri sau cu cineva. Veți trăi și veți vedea pentru că sunt alegerile voastre. Dar trebuie să alegeți între această stagnare. Da? Și asul de monede care vine cu regele de cupe. Ia uite, cu dragoste. Și din partea voastră și în momentul în care voi vă iubiți și exprimați dragostea, cum am zis mai devreme, lucrurile vor spori. Și atunci,
veți fi iar puși sau sunteți și acum puși în situația în care va trebui să alegeți între tradiții și acest potențial care poate să vă aducă abundență, dar să vă scoată din 10 de monede și să vă ducă înspre împărăteasă. Da? 10 de monede se realizează în relațiile karmice sau la job, da? Sporul financiar, reușita profesională, da? Se manifestă, da? Dar uitați cum stă la 10 de monede persoana. Aoleo, sunt țin banii, 3 de monede. Și câte mai sunt ce aici, 3 și 7, da? Să-mi țin banii, să fiu precaută, să construiesc. Când voi, într-un cuplu, da? Când voi puteți să manifestați un nou potențial, astfel de monede care duce către împărăteasă, da? Printr-o altfel de dragoste, altfel de abordare deschisă din punct de vedere emoțional, se leagă cu ce am zis mai devreme. Acum, aici aveți. V-ați obișnuit să munciți. Să munciți pentru fundația casei voastre, da? Să munciți. 8 de monede. Dar trebuie să puneți capăt. Poate să fie o situație la locul de muncă care se transformă și care vă conectează, interesant, din muncitorul care sunteți la bărbatul divin și, sau la varianta voastră divină. Avem și împărăteasă și împărat, da? Masculină, feminină, trebuie să vă echilibrați, cum am zis, cum am zis și mai devreme, da? Cum am zis și aici, să vă echilibrați energiile, dar există cineva care vi se potrivește mult mai bine. Dar trebuie să vă separați, să puneți capăt unei situații din trecut sau unei abordări din trecut ca să se poată manifesta personajul vostru divin sau echilibrul vostru. Să ieșiți din această frică, să vindecați această frică de sau, cum să zic, obsesia stabilității financiere, să vindecați, să creșteți spiritual și să manifestați, uite, să manifestați, am zis că seamănă un pic cu numărul 2, creștere spirituală, copilul divin, da? O altă viziune, o altă viziune, un alt sentiment de putere pe care îl puteți avea în preajma cuiva sau cu cineva, ci nu conflictele care sunt acum acasă. Am zis, acasă sau la job. Ce vă oferă vouă stabilitate? Abundența asta. Nu e abundență, este un spor. Da? E un spor. Interesant că e în verde, dar nu are inima, are inima acoperită, da? Cu 3 de monede, cu 7 de monede. Înțelegeți, da? Înțelegeți mesajul? Trebuie să vă eliberați de frici. Și se va manifesta această eliberare, pentru că e o situație nouă. Dacă cineva se eliberează de voi, veți vedea cum vor avea un spor eventual. Veți vedea cum se vor vindeca de ce a fost și vor crește din punct de vedere spiritual. Și în momentul în care îi veți vedea că vor crește, cred că veți înțelege mai bine conflictele în care a stat până acum, tradițiile care v-au adus conflicte, și vor provoca și pe voi la creștere spirituală. Mai ales dacă aveți de-a face cu flacăra geamănă sau un suflet pereche foarte înalt, ca și vibrații. Dacă ei se eliberează, femeia divină, personajul vostru divin cu care, da, sunteți aici, pe care unii dintre voi ați refuzat sau ei v-au refuzat, cine se eliberează în această poveste, va manifesta, uitați, Gaia, împărăteasă. Femeia divină. Cam asta e. Veți trăi și veți vedea, pentru că e energie nouă, da? Eu doar am citit cărțile, repet, energiile se vor manifesta diferit la fiecare dintre voi. Dar mi se par foarte interesante etalările și... Da? Aveți acest potențial. Nu uitați, în prezent. Dacă nu luați cupa, din cauza fricilor de emoții, cupa... Vedeți, iar aici cineva oferă un porumbel, pace, nufărul, crește din apă, ia uite, aici ar putea să fie rădăcinile unui nufăr, nu? Dragoste divină. Dacă vrei să manifestați acest început, este aici, în preajma voastră. Dacă nu îl manifestați, dați cărțile, dați eventual videoclipul înapoi, reascultați.
Cine se eliberează de frici va avea o creștere spirituală deosebită. Că sunteți voi, că e acest personaj care se eliberează din cauza fricilor voastre, dar repet, cine va avea creștere spirituală va atrage creșterea spirituală și a celuilalt, așa simt. Dacă ei au creștere, la un moment dat veți vedea și veți înțelege lucrurile. Veți avea o altă viziune legată de spiritualitate, de felul în care să manifestați vindecare post-toxicitate. Acasă sau cu oamenii care vă domină sau care sunt prea tradiționali, iar acasă sunt niște conflicte. Vedeți, dragii mei. Acum, eu sper că v-a plăcut și să sperăm că reușesc să descarc, să mă duc acasă, nu sunt acasă, să descarc videoclipul în timp util. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și ne mai auzi la următoarele videoclipuri. Vă pup, numai bine, ciao, ciao!